Să rămână, mătușă. Bună ziua, Ghiță. De ce m-ați chemat? Ce-am chemat, Ghiță, să văd dacă știi tu despre sancțiunile așa de 100.000 de euro. M-am auzit ceva. Mai Ghiță, hai să ne înțelegem noi amândoi. De ce nu vrei tu să-mi spui mie și ne-o fura bijuteriile? Nu știu, mătușă, nu... Eu m-am îmbetat și nu știu ce s-a întâmplat după aia. Ghiță, dacă tu îmi spui mie și ne le-a luat, uite, sancțiunile alea le-am trimis eu. Dumneavoastră? Da. Și banii ăia toți vor fi a tăi. Mi-e frică, mătușă, că m-au amenințat că mă omoară. Și Ghiță. Nu pot să vă spun. Spune, Ghiță, Nu că m-au amenințat și mi-e frică. ai pus tu mâinile pe ea? Am pus. Atunci ai grijă că tot ce amprențile tale au rămas acolo. Aoleu. Și ce putem face acum? Nu știu ce putem face. Eu zic să recunoști și să spuni. Dar mă omoară asta, că... Nu ce omoară nimeni, n-ai grijă. Gândește ce numai la banii aia. Mă gândesc. Nu, așa să fie, Ghiță, să ne înțelegem amândoi. Ne înțelegem. Bine, poți să pleci, Ghiță.